Bă, ce-i, dom'le, Păi pe lac, bă, pe lac! Pe lac, bă, încearcă! Ce-ți fac? Da, bă, e crezi! Mai vedeți pe YouTube. Lasă-l, bă, joacă-l! Bă, mamă! Hai, da! Vede lumea? Zice că le omorâm aici, da? Am lovit telefonul. Stai, mă, gata! Nu, mai lasă-mă drept, nu mai pot să treci pe aici. Ăsta zici că e informant ăla, am iau-te. Ai, mă! Stai că dau cu biserica că te drept. Bă, bă! Inile, inile! Mănâncă-l de la draci în fața lui informant. Arde-l, bă, prostule! Ce dracu te-am luat cum ăsta? Te-am luat cu lemnul. O să fac spui de mai put. Te pun la cap, nu mai... E, mai puța aceea! Dai dracu minte. Da! Să iau și-o de mai putea aici. Să fac spui de mai puțin, să mă ajung tot să la mucă, să mă ajung. Aoleu, să mă ajung. Pe cap, băga mea, știu. Uite mașina de la noi, de la Toyota. Asta e, lasă, Uite, MRF. MRF, da? Da, mă, sperez că motorul mai lăsat mai mult din aici și urmă. Urmă!